Spațiul informațional rusesc continuă să prezinte în mod fals ajutorul occidental pentru Ucraina ca escaladare pentru a descuraja continuarea sprijinului occidental pentru Ucraina. Noul secretar al apărării Regatului Unit, Grant Shapps, a declarat într-un interviu pentru Telegraph, publicat pe 30 septembrie, că a purtat discuții cu șefii armatei din Marea Britanie cu privire la relocarea producției de echipament militar în Ucraina. Vicepreședintele Consiliului de Securitate al Rusiei, Dmitry Medvedev, o voce deosebit de naționalistă și extremistă în guvernul rus, a numit declarația lui Shapps o împingere către un al treilea război mondial. Medvedev exprimă în mod regulat retorică alarmistă și continuă să prezinte orice ajutor occidental acordat Ucrainei ca pe o escaladare în încercarea de a submina ajutorul militar occidental pentru Ucraina. Comentariile sale fac parte dintr-o operațiune de informare rusă de lungă durată în acest sens și nu marchează nicio inflexiune, iar câțiva bloggeri militari ruși și-au exprimat și ei paranoia fără temei ca răspuns la declarațiile oficialilor britanici, susținând fără nicio dovadă că Marea Britanie intenționează să ajute la pregătirea forțelor ucrainene pentru o viitoare invadare a Crimeei. Afirmațiile bloggerilor militari sunt probabil de asemenea o parte a unei operațiuni de informare a Rusiei, sau mai bine zis de dezinformare a Rusiei, menite să prezinte ajutorul militar occidental și sprijinul continuu pentru Ucraina ca pe o escaladare. Bloggerii militari ruși au observat indicatori largi, cum ar fi loviturile ucrainene asupra țintelor militare din Crimea și asupra activelor flotei ruse din Marea Neagră, BSF, care sugerează că forțele occidentale ajută în mod prezent forțele ucrainene în pregătirile pentru lansarea operațiunilor militare din Crimea. Loviturile ucrainene împotriva Crimeei și a activelor BSF sunt cel mai probabil parte a campaniei de interdicție a Ucrainei care continuă operațiunile de contraofensivă în vestul oblastului Zaporojie, ziua 586 a războiului din Ucraina. Forțele ruse desfășoară contraatacuri tactice în zona Robotene ca parte a apărărilor elastice împotriva operațiunilor ofensive ucrainene aflate în desfășurare în vestul regiunii Zaporojie. Situația la sud de Robotene este fluidă, deoarece unele fortificații de câmp, semnificative din punct de vedere tactic, și-au schimbat trupele de mai multe ori. Imaginile geolocalizate publicate pe 30 septembrie arată forțele ucrainene lovind trupe ruse care încearcă să intre într-un sistem de tranșee la aproximativ 1 km sud-vest de Robotene, lângă drumul T-408 Robotene-Tokmak. Imaginile postate pe 13 septembrie arată că forțele ucrainene au ocupat anterior segmente ale acestui șanț și, astfel, par să fi pierdut din cauza contraatacurilor rusești între 13 și 30 septembrie. Un soldat ucrainean a analizat filmările din zonă și a remarcat că șanțul controlat de ruși este un punct forte într-un sistem interconectat de tranșee, sisteme de tragere și diguri care se află între Robotine și Novoprokopivka. Soldatul ucrainean a remarcat că tranșeele sunt conectate prin structuri subterane de tip tunel și că forțele ruse acordă prioritate apărării acestor poziții care au semnificație tactică în zona dintre Robotine și Novoprokopivka. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Statutul grupării Wagner rămâne neclar pe fondul negocierilor despre viitoarea cooperare a grupării cu guvernul rusesc. Principalele elemente de luptă ale Wagner sunt împărțite în mai multe țări, inclusiv Belarus, Republica Centrafricană, Libia și Mali, și nu mai există un lider unificat clar pentru grupare.
președintele rus Vladimir Putin l-a îmbrățișat public pe fostul comandant al grupării Wagner și actualul angajat al Ministerului Apărării, Andrei Troșev, pe data de 29 septembrie și a declarat că el și Troșev au discutat despre modul în care acesta va fi implicat în formarea de noi detașamente de voluntari care efectuează misiuni de luptă, în primul rând în Ucraina. Un canal Telegram proeminent afiliat grupării Wagner a anunțat la 1 octombrie că fiul lui Evgeni Prigojin, în vârstă de 25 de ani, Pavel Prigojin, a preluat comanda grupării Wagner și că acesta negociază cu Rosgvardia pentru ca grupul Wagner să se alăture operațiunilor de luptă din Ucraina. O sursă proeminentă afiliată grupării Wagner a raportat că luptătorii Wagner nu ar trebui să semneze contracte cu Ministerul Rus al Apărării și că grupul Wagner își va păstra numele, simbolurile, ideologia, comandanții, managementul și principiile standard de operare existente. O altă sursă pro-Wagner a susținut pe data de 30 septembrie că șeful Rosgvardia, Victor Zolotov, ia în considerare să permită elementelor grupării Wagner să se alăture Rosgvardiei ca o unitate Wagner separată, deși tabăra Pavel Prigojin nu a comentat în mod specific modul în care filiala sa a grupării Wagner poate opera cu Rosgvardia. Institutul pentru Studiul Războiului a evaluat anterior că este puțin probabil ca elementele disjunse ale grupării Wagner să reprezinte o amenințare militară serioasă pentru Ucraina, fără a aduce întreaga suită de eficiență pe care gruparea Wagner o avea ca o organizație unitară sub conducerea consolidată a lui Prigojin și Dmitri Utkin. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.